Salutare și bine v-am găsit la primul episod de pe canal. Nu știu dacă vă va place, dar am încercat. Astăzi vom încerca să punem macadamia în apă. De exemplu, eu sunt la Brick Leg. Nu știu despre ce vreți să despre mine, dar ok. Ignorați-ne pe care se vor auzi pe parcursul videoului. Vom începe a pune niște plante și să vedem ce va ieși. Eu n-am aceste plante, dar sunt bune și ele. Nu știu ce e zombiul ăla, dar am încercat să-l omor. Nu mă deranjează, dar e foarte deranjant. Vă da pe speed up că n-am răbdare toată ziua să scuze. Mi-a adus planta ce a plecat. Deci se vede că s-o reîntors, îl voi distruge cu fire-pisitorul meu, care nu l-am luat cu diamante, în mod corect. Încercăm să facem o strategie, dar pe partea de jos nu ne descurcăm aproape deloc. Deloc nu ne descurcăm. Strategia de fail total. Stai să nu l-am omorât, deci a explodat în timp. Dacă ziceți că sunt praf, e ok. Că nu mă voi supăra. O evoluat, ceea ce e foarte rău. Să văd dacă îl pot bate. Nu știu dacă o să câștig bet, dar se vede că am câștigat. Am câștigat o piniata. Păcat că nu-mi dă fire-pisitorul. Să vedem la almanac ce avem de luat. N-am bani pentru asta. Sau cred că o să iau cu gemuri bani, cred. Să văd, nu pot să iau, deci păcat. Mă voi duce pe shop să văd ce este valabil. Aș lua la un bundle, dar n-am bani. Voi lua, nu știu, dar
dar nu sunt prea multe, că n-am prea multe plante din capitole. Deci, ăla din Egipt. Să vedem dacă ne pică repeaterul. Da, bine. Grave Buster Shell, bine. Iceberg Lake, tot e bun. Walnut îi putem face nivel, deci e foarte bine. Deci, să vedem cât costă upgrade-ul pentru Walnut. 200 level up. Facem la Spike Rock upgrade-ul. Spike Rock-ul l-am luat astăzi, deci. Imitatorul l-aș vrea să l-am, dar nu îmi permit. Asta e primul episod, deci dacă vreți să vă abonați sau chestii de genul, puteți. Nu vă oblig. Și mă, hai să jucăm și niște runde normale de adventure. Vom juca... Am uitat că am avut completat niște quest-uri, greșeala mea. La Pilot Seas e cam greu că am avansat la nivel 19. Să vedem dacă putem trece cu strategia nouă. Vom încerca să punem în deck Spike Rock-ul, să vedem dacă face ceva sau nu. Da, nu cred că va face prea multe chestii. Să vedem, guys. Sau o să zic cei care se uită la video. Începe să vină din ce vor veni din ce în ce mai mulți, că nu sunt mulți de data asta. Vom pune aici o plantă. Va omorâ din două lovituri, ceea ce e bine. Mai pun aici o plantă. Mai pun un moonflower și să fie full. Știam că va veni pe acolo. Încă o plantă aici. Nu trebuie să se numește de data asta, că nu prea folosește. Voi începe să pun Spike Rock de aici și să vedem dacă vom rezista. Cred că vom rezista mult la defensiva asta. Începe să punem 3 pituri. Cred că nivelul este deja gata. Da, cred că e gata deja nivelul. Este foarte ușor pentru mine că am asemenea plante bune. Am pierdut că n-am făcut atâtea sore. Am uitat. Mi-am mâncat creierașul. Uite-l aici. Vom încerca alte nivele, nu numai Pilot Seas. Vom încerca și altceva. Să vedem. Wild West, Close by Caves, Far Future, Dark Ages, Jurassic Marsh, Modern Day. Da, aici e foarte greu.
Big Wave Beach nu o să-l mai încerc până n-am plante bune, că zombie de aici sunt foarte OP, mai ales că nu pot să trec de un Jurassic Marsh, așa și așa, Neon Mixtape. Voi încerca nivelul să văd dacă îl trec. Da. Îmi vor da niște plante la alegere. Cactusul preferatul meu. Nu chiar preferatul meu, că preferatul meu este Fire Pea Shooter-ul. Dar dacă îl am, nu am de ce motive să plâng. Să nu înceapă încă muzica rock, că nu o să mă pot apăra de cei cu frizură rock. A început muzica, este greu. Muzica asta mi-amintește de altă muzică. Se gusta deja cu cactusul, că mi-a plăcut să-i am. Scuze. Voi pune o plantă aici. Voi scoate cactusul ăsta. Scuze. Nu te rânduri au. Și am pus aici și aici. Văd că ajung deja la ajung la linia din mijloc, ceea ce nu-i bine. Nu-i de bine, am uitat că cactusul nu poate fi omorât. Sau mâncat, nu omorât. Omorât nu-i prea un cuvânt, e un cuvânt vulgar și să nu spuneți altundeva. Dacă e prea lung episodul, ziceți-mi. Deci, pa!